Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru weekend 16-17 mai. Așa cum știți, este lună nouă în Taur, lună nouă care, să știți că îl include și pe Mercur și el e prins acolo, însă să știți că totuși este o lună nouă cu potențial de vindecare. Da? Este o lună nouă care, să știți că ne invită pe fiecare în parte să ne recăpătăm valoarea. Da? Dar e personalizat cumva. Ni se cere așa, fiecare om în parte să vadă, domnule, care e valoarea ta, da? Care sunt talentele tale, ce poți să faci concret și să știți că este o lună nouă pe care putem să plantăm tot felul de semințe care ulterior să dea roade. Da? Să creștem acolo dintr-o semință un copac și să culegem roadele la un moment dat, chiar dacă e vorba de ceva ce poate funcționa mai lent, dar e și ceva care ne poate aduce stabilitate. Tot această lună nouă, părerea mea este că vine și cu vindecarea unor răni, unor frustrări, pentru că Venus, care guvernează luna nouă, este în Gemeni și face un sextil cu Chiron din Berbec, pe acolo e și Marte. Da? Și să știți că sâmbătă avem la grad exact și o conjuncție, Marte-Chiron, chiar în apropierea lunii noi, da? Cam la jumătate de oră diferență. Eu spun că e un moment în care ni se mai poate răsuci acolo un cuțit în rană, dar e și un moment în care e bine să spunem, să facem, să avem niște strategii, să începem de undeva. E despre a ne concentra foarte mult, să știți, pe partea și practică a lucrurilor. Acum, ascendentul e în Săgetător, pe acolo e și Lilith, doar că guvernatorul ascendentului e Jupiter, care este în Rac și care, să știți că face aspecte bune cu luna nouă. Deci poate să fie acel moment de hăirup, să zic așa, dar e acel moment în care zicem, uite, hai, mai pornesc o dată, mai fac o dată. Acum, e o lună nouă care poate să vină și cu o supra-solicitare. Eu v-aș recomanda mai multă odihnă în preajma acestei luni noi, pentru că totuși e un moment în care ni se cere să ne mai și împământăm puțin. Da? Adică nu e o lună nouă extrem de spirituală, ci mai degrabă e vorba de o lună nouă mai practică, mai pragmatică, poate ușor mai superficială, adică ni se cere să vedem concret ce putem să facem aici și acum, doar că, repet, e vorba de niște schimbări uriașe. Sâmbătă suntem în turn, iar energia generală e nebunul. Clar, o zi de sâmbătă cu revelații, măști care cad, poate să fie și o zi de sâmbătă în care să avem curajul necesar să acționăm diferit într-un moment delicat. De ce nu? Da? Deci e un moment în care ni se cere să începem ceva nou din temelii. Da? Din temelii. Jupiter, care guvernează ascendentul momentului atunci când se produce luna nouă, e în Rac, pe casa 8-a. Deci e clar un moment în care ni se cere să avem parte de tot felul de schimbări, dar cumva din profunzime, aș spune eu. E ca și cum ni se cere să dărmăm tot, să o luăm de la zero sau să o luăm de la zero pe un teren cu totul și cu totul nou. Aici nu-i vorba despre reparații, nu-i vorba despre a mai sta, a mai aștepta. Nu. Da? Nu. Și mai mult decât atât, uite, duminică, spre exemplu, da? Chiar duminică dimineață luna trece în Gemeni și duminică dimineață să știți că e cu surprize din toate direcțiile, vești care apar, revelații care apar și poate să fie și o zi de duminică în care fiecare în parte, știu eu, are ocazia să mai repare ceva prin viață, da? E luna în Gemeni, e multă curiozitate, multe vorbe și mult haos informațional, să știți, e posibil în ziua de duminică, trebuie să fim atenți pe agresivitate verbală, da? Și pe grabă, așa, la secundă, adică dacă ni se cere ceva, o să avem tendința duminică să reacționăm la secundă, da? Și nu prea e ok, însă pe de altă parte este și o zi de duminică foarte bună pe studiu, pe curiozitate, pe călătorii scurte, dar repet, nu cu grabă și nu făcute la impuls.
Tot ziua de duminică vine cu intrarea lui Mercur în semnul Gemenilor și astfel devenim și noi mai vorbăreți, mai plimbăreți, însă tot ziua de duminică, cu luna acolo care face quadratură pe la noduri, poate să fie și un mic mare haos informațional, da? Adică e ca și cum, nu știu, te apuci să citești o carte ca să afli o informație despre un subiect și până la urmă afli cu totul și cu totul altceva și ajungi în altă direcție și, nu știu, ajungi să vezi documentarul, filmul, adică e o zi ușor mai încurcată, nu înseamnă că e negativă, doar că, uite, tot ziua de duminică vine cu un sextil la grad exact între Venus din Gemeni și Chiron din Berbec. Și asta înseamnă că e un moment de vindecare prin comunicare. Prin comunicare, prin asta să ne informăm, prin a vedea exact ce anume mai avem de învățat. Da? Poate e un moment în care trebuie să învățăm să avem și o vorbă dulce, chiar dacă ceva ne doare, sau cumva să învățăm să spunem cât mai simplu și poate, știu eu, să fie vorba și despre mai multe lucruri care ies pe la suprafață. Da? Vedeți că în ziua de duminică poate să fie și ceva de genul unde dai și unde crapă. Suntem în Steaua în ziua de duminică, deci este o zi a revelației, este o zi cu adevăr, este o zi cu bucurie și o zi în care începem să vedem lumina de la capătul tunelului, iar apoi avem Marele Preot, deci mai mult decât atât este o zi de duminică cu înțelepciune, o zi în care putem să învățăm diferite lucruri și o zi în care principiile de viață foarte bine stabilite, etica, morala, toate acestea să știți că vor juca un rol extrem de important în ziua de duminică și mai mult decât atât, repet, putem să avem parte de tot felul de surprize. Ok, cam atât în mare parte. Ce să vă zic, vreau să discutăm pentru fiecare zodie ce se întâmplă, dar până atunci hai să vedem și o carte oracol pentru voi. Pentru ziua de sâmbătă, duminică, pentru acest weekend, să vedem ce este. În primul rând avem așa ușa, oportunități care te așteaptă, deci ți se deschide o ușă, o oportunitate, iar apoi avem lanțul, un lanț de evenimente care poate afecta viața ta. Da, adică e ca și cum ceva se rupe, se distruge și începe cu totul și cu totul altceva. Da? Luna mai, vă reamintesc că e sub semnul diavolului, da? Sub arcana majoră numărul 15, deci mai mult decât atât e o lună mai în care, și mai ales cu roata destinului, tot ceea ce e toxic se rupe, da? Și cei care țin cu dinții o să vadă în luna iunie că atunci e mai complicat, suntem în lună de turn. Da? Și e mai complicat, împreună cu roata norocului e un dinamism acolo fantastic, da? Fantastic, absolut fantastic. Da? Dacă nu se rupe acum, se rupe în iunie. La baza pachetului, la baza oracolului, avem câinele, un sfat de la un prieten. Deci aici e un weekend în care putem primi sfaturi valoroase, da? Așa cum spuneam, prin comunicare. Sfaturi de la rude, de la oameni apropiați, de la oameni foarte dragi nouă. Deci e un weekend extrem de benefic pentru toată lumea. Bun, cam atât în mare parte. Vă aștept pe aplicația mea să vedeți de ce se întâmplă pentru zodia voastră, unde anume se petrece luna nouă, ce vindecări apar, ce evenimente se pot produce, pentru că, repet, e un weekend cu schimbări destul de puternice în viața fiecăruia. Pot apărea persoane care să ne schimbe viața, pot apărea relații noi, prietenii noi, colaborări noi și așa mai departe. Deci vă invit cu drag pe aplicație, aveți scris pe aici pe undeva, aplicația o descărcați gratuit, intrați gratuit, vedeți gratuit câte videoclipuri vreți voi, sunt și părțile gratuite care erau până acum pe YouTube, acum sunt pe aplicație, este și partea bonus care până acum era pe YouTube, acum e în aplicație, deci vă aștept cu drag acolo dacă vreți să vedeți. Da? Eu zic că e un moment bun pentru toată lumea, mai ales că, repet, e o lună nouă care aduce tot felul de resetări în viața fiecăruia. Poate să fie și cu mici mari sacrificii. Așa că vă aștept cu drag să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră pe aplicația mea, Cristina Zurba, Tarot și Astrologie. O găsiți pe Magazine Play sau pe App Store, depinde ce fel de telefon aveți. Dacă aveți iPhone, o găsiți pe App Store. Dacă aveți telefon cu sistem Android, o găsiți pe Google Play. Da? Bun, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă aștept cu drag în aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc un weekend cât mai plăcut.